Loțiunea de untul pământului este foarte eficientă în cazul durerilor reumatice, artroză, lombosciatică, spondiloză, gonartroză, varice, cârcei, monturi, ciocuri. Aceasta conține 4 plante medicinale, conține untul pământului, tătăneasă, scoarță de salce și spânz. Untul pământului este un foarte bun antireumatic, tătăneasa este antiinflamatoare, scoarța de salce, din ea se face aspirina, conține acid acetil salicilic, care e analgezic și antiinflamator. Spânzul de asemenea este antireumatic. Cum se utilizează? Se agită produsul, se lasă puțin planta să se decanteze, apoi se pune puțin în palmă, nu mult pentru că este concentrată, și se unge locul dureros, mână, picior, mijloc, genunchi, coate, umăr. Când se utilizează, este preferabil seara, înainte de culcare, dacă este timp și seara și dimineața. Unde se depozitează, eu recomand la colțul patului, ca să fie undeva la îndemână, pentru că este un produs care necesită utilizarea lui zilnică. Pentru un efect maxim, pachetul complet este format din loțiunea de untul pământului și crema de untul pământului. Se utilizează prima oară loțiunea, pentru că aceasta deschide porii pielii, și apoi se dă cu crema care închide porii pielii.